Stâlpii de iluminat pe care noi îi furnizăm în acest moment au înălțimi de la 2-3 metri până la peste 12 metri. În acest moment avem o gamă foarte largă de produse, stocuri consistente, stâlpi la cea mai înaltă calitate și pot fi livrați oriunde în țară. Acoperim toate tipurile de stâlpi necesare, de la stâlpi de iluminat, la stâlpi de semafoare, la stâlpi pentru indicatoare, la console care sunt peste drumuri și autostrăzi, anumiți stâlpi speciali care se folosesc pe indicatoare, nu aceia din tablă, ci cei care pot să fie cu înălțime variabile și care au perforații pe toată lungimea. Tipul de profil pe care noi îl utilizăm este unul care nu permite rotirea, iar producția se face în modul cel mai ușor în fabrică, direct în mod mecanizat. Ajustarea înălțimii și forma îi permit să fie montat oriunde, într-un mod ușor, inclusiv prin batere cu utilaje de bătut stâlpii de parapete. Toată partea de indicatoare o putem furniza, o putem produce, o putem trimite gata colantată cu folie clasă 2 sau indiferent care clasă se cer prin proiect.